hai că facem și partea asta un pic așa, să vorbim despre cum intrăm în contact cu corpul nostru. Mulți dintre noi nu avem deloc contact, ceea ce înseamnă Majoritatea, că... nu-i așa? Da. Eu și eu, mă știu, pe mine nu aveam contact. Așa că prima întrebare e aceasta pe care ai pus-o tu, cum intru în contact cu corpul sau ce e ăla, sau cum adică. Asta e de fapt primul lucru pe care deci nu prea știu ce e ăla contact cu corpul. Și se pornește de aici. Și de aici încep niște întrebări. Mai întâi și întâi, pentru că nu știu ce e ăla, n-am fost tot timpul, poate am fost mai degrabă brainiac, adică... Da, e absurd că zici, băi, stai așa, ăsta e corpul meu, cum adică nu sunt în contact cu corpul meu? Exact. O prima întrebare care se numește ce senzații am în momentul acesta în corp. Senzații înseamnă așa, unde sunt tensiuni în corp, unde e rece, unde e cald. Deci, cum ar fi acum, am un pic picioarele reci, stau un pic prost, așa stau pe scaun, apropo Da, de asta. deci chiar am picioarele reci. Exact. Am o tensiune pe spate, deci nu cred că stau cum trebuie cu coloana, da? Și uite, asta înseamnă deja un contact cu corpul. Ce se întâmplă în rest? În rest nu prea simt mare lucru, parcă cred că am fruntea un pic înfietătată, parcă, dar nu dau seama, doar punând mâna pe ea, mi-am dat seama. Altfel o simt ca și cum am aer rece. Îmi vine aer rece pe față. De ce? Pentru că am un pic fața și fruntea înfierbântată. Mă strânge un pic părul pe aici pentru de la pandantiv, deci cred că ar trebui să-l duc un pic în spate, ceva în genul ăsta și acum în sfârșit am o poziție pe decât confortabilă. Acesta înseamnă contact cu corpul. Prim contact cu corpul și emoțional, de exemplu, când simți în interiorul tău că nu e ceva în regulă. Emoțional, asta este, să zicem, un fel de contact cu corpul mai avansat. Da. Mai trebuie să știu odată să le denumesc și să-mi dau seama pe unde apar în corp, cum se simt în corp, de fapt. Mai greu să le identific dacă eu nu am acest contact cu senzațiile. De pildă, am picioarele reci, să zicem, da, simt un pic de aer rece. Hai să zicem, parcă mi-am dat seama de acest stimuli la adresa corpului meu, adică nu stau într-o zonă unde chiar e cald. Mi-e frică un pic, da? Simt un pic de tensiune, că nu prea mi este mie bine când stau așa în rece, aș putea răci. Unde se simte frica un pic, la genul ăsta de frică superficială, se simte un pic aici la stomac, o simt, nu prea mă gândesc deja la ce soluții să am încât să fie mai bine și să mă am grijă de mine. Și am simțit imediat să respir, să eliberez această tensiune și această frică. Mi-am dat deja soluția că o să găsesc eu cum să am grijă de mine și pot să mă calmez și simt deja un pic de liniște și parcă să mai duc și tensiunea din corp. Da? Ce a fost așa un pic, de exemplu, de emoție foarte ușoară. Foarte ușoară, da. Și la nivelul următor? La nivelul următor? Nivelul următor, odată corpul o să fie, deci primul contact o să fie, simt mai multe tensiuni. Deci dacă simt panică, automat o să am tensiuni în umeri, în spate, în felul în care respir este o respirație superficială, am stomacul încordat, nu mai simt, să zicem, zona asta de extremități și o să simt o foarte mare apăsare sau tensiune sau, eu știu, aici ceva care mă strânge, mă ține, inclusiv poate să fie și la nivelul inimii, la junghiuri. Asta este panică. Îmi dau seama că este panică atunci, sau, mă rog, frică foarte mare, anxietate, să zicem, da? O frică recurentă un pic, care mă duce într-o zonă de anxietate și de sperietură, când am și palpitații, când simt că de fapt îmi bate inima foarte rapid și încep să-mi iasă această tensiune un pic pe zona urechilor, dar simt că parcă scot urechi, mă doare cumva capul, sunt foarte vigilent și se simte și aș voi simți să eliberez, mă cum vorbesc, automat corpul are, deci în momentul în care mă identific, corpul are modalități în care mă scoate în această tensiune. Eu vorbim despre ea, automat se mai eliberează.
Da, și încep Dar cum poți să să fie mai mai scoți profund. în afară de vorbind? Cum am spus, acest contact să-mi dau seama să verific ce se întâmplă și să-mi dau seama de trigger și în ce stadiu sunt și cam ce aș avea nevoie să fac să mă scot din zona de tensiune. Furie, asta cred că e mai simplu, mă enervez, asta înseamnă la nivel de stomac, da? Mă doare burta, mă doare stomacul, ficatul, bila, asta le simt încărcate, depinde dacă este furie, ceva pe mulțumire sau supărare sau cineva m-a lezat, poate să fie și în zona de frică, da? Adică să simt și pieptul încărcat, pentru că mă simt în pericol, sau dacă chiar sunt în pericol de viață și de moarte cu ceva ce nu pot să rezolv, deci pericol de viață în moarte înseamnă să nu știu să-mi plătesc chiria, cum îmi plătesc chiria în luna următoare. Să simt splina foarte încărcată, pentru că deja nivelul meu de a fi este atacat. Deci fiecare organ va începe și atunci hormonalul meu va fi, fie mă va duce în zona de adrenalină, începe să mă agit cum, sau să îngheț, să nu știu să fac să nu perplex, să fug, renunț la chirie, așa, sau să rezolv, dar într-un fel în care, nu știu, să mă apuc să fac curățenie în casă, să scot adrenalina din felul ăsta, dar eu de fapt aș avea nevoie să gândesc cum să fac, să am soluții de găsit venit sau la cine să mă împrumut măcar, sau să-mi creez o perioadă în care de fapt să-mi dau timp să gândesc lucruri pentru cum aș scoate din soluția asta, da? Și atunci sunt mai multe, da? Deci furia asta mă duce, ba pe panică, ba pe frică, deci noi tot mergem. Pot să dezvolt și alte emoții care sunt o încercare de a scoate adrenalina sau de a mă păstra în adrenalină, dar într-un mod disfuncțional, adică mă duc în dispreț. Disprețuiesc toți proprietarii ăștia care cer chirii în momentul ăsta. Sau încep să urăsc viața, da? Încep să simt ură, nu o suport niciodată, nu reușesc și încep să mă urăsc pe mine. Nu urăsc, nu disprețuiesc proprietarii, mă urăsc pe mine niciodată, nu sunt în stare și îmi fac mai mult rău. Da? Și cum se lucrează cu furia asta când apare într-un mod sănătos? Mai întâi trebuie identificată felul în care mi-o fac, ce trigări am sau cum în mod recurent mai întâi se activează asta, dar de fapt în spatele furiei ar fi tristețe, ar fi frică. În principal este frică. Deci furia arată că e ceva recurent în care eu n-am știut să reglez. Cum ți-am arătat de pe la începutul, așa, să reglez, n-am vrut să mă înfurii că m-am pus în situația asta în care am picioarele un pic reci și știu că o să am grijă de mine. Furia apare în situații de nedreptate destul de recurentă, în situații în care nu am știut să reglez și mă tot aflu în pas, când mă simt agresat într-un fel în care nu știu să mă apăr, când vin dintr-o dinamică familială în care furia poate fi exprimată, dar și în felul ăsta, așa zis, mă descarc și apoi încep să fiu. Deci poate fi și învățată, ca mecanism copil învățat, și în care mi-aduce foarte mult, mă pune în situații dificile și este detrimentală pentru mine în relații sociale. Inițial, e furia. Să mă reglez, da. Simt furia. Ce înseamnă să mă reglez? Înseamnă să-mi dau seama că sunt furios, să-mi dau seama de unde vine. Automat o să-i dau supape de descărcat. Respir cât mai mult, să scot, încep să mă mișc, să ies, să mă scot din mediul stresant. Îmi dau seama ce mă întristează, ce mă apasă, ce mă chinuie de fapt, tot trigăruiește și îmi dau seama să găsesc soluții. Îmi dau seama ce m-a fricoșat, ce se repetă, ce consider că se repetă și mă pune în pericol. Cumva, v-am spus eu de moarte, din ghilimele de moarte, însă pentru mine înseamnă că de fapt mi se anihilează identitatea sau capacitățile, sunt neputincios. Deci, organismul așa interpretă, frică de moarte, gata, s-a terminat. Acum acolo nu mai fie nimic. Nu o să-mi iasă nimic, o să mor. Da, foarte real. Și în momentul în care poți să intru în contact și doare corpul, pentru că corpul va încerca, a adunat atâta adrenalină, cortizol și alți hormoni de stres, încât are nevoie să-i scoate și o să simt corpul că doare, nu știi că dor, ca la un fel de gripă, virus sau ceva în genul ăsta, seamănă.
Și încep să elimin, să mănânc, o să simt să mănânc, o să simt să beau apă, o să simt să merg la toaletă, o să transpir, o să simt să fac mișcare. E bine să merg să mă plimb un pic ca să mă liniștez, dar de fapt încep să pun sistemul endocrin în mișcare, să mă scot, să simt că mă scot din acea situație cumva și îmi creez un spațiu în care pot să fiu în siguranță. Și, bineînțeles, cum ai spus tu, acest vorbit, de fapt, la consiliere terapie, este mai degrabă să ajung să tot conștientizez cum ajung eu să declanșez aceste mecanisme de apărare și să mă mențin în emoții, ale cărui intenție este reglarea, dar eu mai mult mă păstrez disfuncțional și nu mă aduc în zona de reglare unde să pot să fiu mulțumire, liniște, fericire, pace, bucurie, adică să pot să ies din situațiile de pericol și apoi să le pun în practică lucrând cu mine și fiind în felul ăsta cu mine, în relație cu mine și cu ceilalți și cu viața. Poți să scrii în jurnal, poți să desenezi. Eu știu că făceam chestiile astea, să le desenez, să-mi desenez furia, să-mi desenez tristețea, după aceea să cumva să mă scot din starea aia. Acestea se numesc produsele clientului, se folosesc în cadrul terapeutic și de consiliere psihologică drept unelte de lucru. Ideea este așa. Este important să ajung încât să pot să am, cum am exemplificat eu, acest contact și să pot să stau cu mine. Aceste unelte sunt bune de folosit să mă ajute. Este important să nu devină, adică deci trebuie să aibă scop să le folosesc așa. Altfel, cei drept pot fi talentele mele, adică pot să scriu cărți sau pot să ajung să scriu cărți despre viață, pot să ajung să desenez. Dar este important să le folosesc ca unelte împreună cu acest contact al corpului. Adică să mă ajute să am contact, deci să le folosesc temporar ca și să mă ajute, dar eu să ajung cât mai aproape de corpul meu. Adică să pot să intru în contact, să simt tensiunea și așa, să imediat să facă, să zicem, senzația, emoția, să-mi dai mesajul către creier, încât eu să am aha-uri și să pot să ajung în zona acțională în mod real. Adică, de exemplu, cum e acum? Am dat exemplul ăsta. E frig la picioare. Bun, este clar că după aceea voi da drumul la calorifer și voi pune picioarele direct pe calorifer. Asta e zona acțională. Dacă m-aș apuca să desenez cum arată frigul acesta la picioarele mele, nu mă ajută absolut deloc. Da, dar în cazul unor emoții mai puternice, cum ar fi furia sau, eu știu, supărare sau ce înseamnă să acționezi? Deci, partea de că desenatul și scrisul în jurnal te ajută să conștientizezi efectiv. Exact. Când, în special acelea sunt unelte, când eu de fapt mi-am închis corpul foarte mult, de fapt, aș simți furie, dar n-am voie să simt, de fapt nu simt nimic. Și se duce poate în bruxism sau în niște senzații de fapt care nu pot fi. Deci eu scrâșnesc din dinți, dar doar scăzere eu nu simt nimic. Da? Și atunci mă duc să desenez bruxismul ăsta. Și o să iasă și mă trezesc, dar ce-am făcut cu mâna asta? Dar eu nu știu să fac asta. Dar mă doare și mâna că am făcut chestia asta. Adică asta este, se folosesc când totuși simt și am nevoie să descarc, e bine să duc în acțiune. Adică m-a supărat proprietarul că mi-a mărit chiria. Îmi vine să urlu și să îmi zice, sun un prieten care ăla știu că vorbește și tare și știe să-și înjure, și înjur cu el și vorbesc și mă descarc și încep și zic. După aceea trec la acțiune, adică e și un prieten care după aia, ok, te-ai descărcat, ai ventilat, bun, acum hai să vedem ce soluții sunt, să gândim, să și cum ți-ar fi mai bine. Și să poată să stea să mă asculte și fiind trist, și plângând, și făcând dita mai criza de nervi și după aceea hai să, ce ai de gând să faci? Nu știu, deocamdată o să dormi, du-te la somn. Adică să te liniștești un pic. După aia, hai să... ce faci? Păi nu, că până la urmă cred că m-am calmat și cred că am găsit soluție. Știu ce să fac, nu știu, o să încep să mă promovez mai bine sau o să încerc să caut un alt joc oricum vroiam și am intrat în acțiune. Asta e acțiunea, de fapt. Să faci ceva, să schimbi situația respectivă. Care ți-a creat furie. Mecanismele astea de apărare, da? Luptă, fugă,
înghețare, rezolvare de probleme sau zona de pleasing, adică de a face pe plac celorlalți, de a nu intra în conflict sau ceva în genul ăsta, sunt trigăruite de frică, tristețe, furie, pe lucruri pe care eu mă le simt în pericol. Și atunci eu când încerc să procesez toate lucrurile astea, ce se întâmplă, atunci îmi dau seama și de adevăratele mele puteri și capacități care mă scot, deci care mă ajută în reglare. Inclusiv ce am nevoie, să am nevoie de odihnă, adică atâta am adunat atâtea tascuri, încât sunt furios și nu știu de ce. Și pe am dat seama că stai puțin că fac și aia, și aia, și aia. Eu când am dormit? În ultimele 2 săptămâni, dacă am dormit 5-6 ore, păi deja sunt, nu mai pot să mai văd nimic și super agitat. Trebuie să dorm 2 zile, somn. Dar ce înseamnă că îți dai seama de propriile tale capacități? Care ar putea fi astea? Când ești în criză, așa nu-ți dai seama. Adică bănesc că după ce intri în acțiune, nu? Îți dai seama că, stai așa. Da, nu. Trebuie să se liniștească neurovegetativ corpul. Adică să poți să treci de pildă și cu realitatea. Băi, chiar nu m-am pus să plătesc și sunt foarte trist, sunt dezamăgit de mine, de viață. Deci, ok, sunt dezamăgit. Nu m-am așteptat, n-am gândit, nu știu, n-am fost. Și sunt dezamăgit, sunt supărat, dezamăgit, sunt trist și acum mi-e frică. Stau și simt o frică de nu mai știu de mine, mă doare capul, mă dor ochii, mă iese pe ochi, așa, și simt că tremură și sufletul și viața și un fric total. Începe să iasă acest frig și așa, stau cu chestiile astea și apoi corpul începe să se liniștească. Deci începe să elimine adrenalina. După ce s-a liniștit, atunci viața începe să pară cu altfel. Deci încep să văd altfel. Nu că dracu nu e așa de greu, mi-am adus aminte de nu știu ce depozit, mi-am adus aminte că un prieten a zis, m-ai ajutat atâta, dacă ai nevoie la Anglie, uite că vin. Sau chiar nu am pe nimeni. Wow, și mi-am dat seama, am făcut totul singur și uite, sau singură și trebuie de acum să lucrez în astfel de situații. M-am gândit că o să ajung la așa ceva, să fie ceva suport. Și asta m-a mișcat. E important să o simți, să o trăiești și să acționezi, cum ai zis tu. Da. Și dar de câte vezi, acum să vorbești tu, e important să simți de acest simțit fuge toată lumea. E foarte dificil, foarte somatic, e foarte visceral, se simte ca naiba. Dar fără el, organismul nu-și revine. Adică animalele când intră în frică sau trebuie să... După ce ele tremură, ele zac sau încep să alerge. Noi nu facem asta. Deci fără această liniștire, de fapt mai întâi să-mi dau voie să treacă prin mine partea hormonală, dar să treacă, să pot să o elimin, eu nu pot să ajung la acea liniștire neurovegetativă încât să creierul meu superior, neocortexul, să poată să analizeze corect din zona de capacități. Adică să pot să mă reconectez la ceilalți și la viață. Și efectiv, simțit înseamnă să-mi dau seama că ceva că nu sunt în regulă, de fapt, și să localizez efectiv undeva în corp și să încep să tremur sau să încep să... Da. Ce înseamnă efectiv să simți? În momentul în care te conectezi așa, corpul va reacționa singur, va acționa și reacționa singur, să fii cu el. Pentru cei care suntem blocați senzorial, emoțional, din diverse dictoane, adică n-ai voie să plângi, n-ai voie să simți, trebuie să fii puternic, trebuie să faci, trebuie. Asta e motivul pentru care nu simțim astăzi. Da. E un proces lung de dezghețare. Adică e cald și pe cineva criogenizat și vrei să-l aduci la viață. Păi dacă îl aduci rapid la viață, moare de durere. Deci nu merge odată că se descompune. E mort. Nu. E ca la degerături. O e ușor, îți trebuie mult timp și îți trebuie exercițiu. Corpul are capacitatea lui de autoreglare, el este făcut să se autoregleze în felul ăsta și dându-ți voie din ce în ce mai mult să iei contact cu el în felul ăsta, el îți va arăta aceste capacități autoreglative și va avea aha-uri, adică ce va însemna de fapt să fii în contact și să ai grijă de tine să te reglezi. Ok, dar ca să înțeleg eu mai bine, să simți înseamnă să identifici emoția și să tremuri sau poate să fie, în ce fel poți să simți o emoție? Mai degrabă să identifici senzațiile. Senzațiile din corp. Senzațiile din corp, apoi să vezi,
bine, m-am spus, mulți dintre noi nici nu avem vocabularul foarte, nu știu, legat de emoții, din mai mult lipsă, adică știm așa teoretic. Știm despre ele, am auzit cuvinte, dar nu le putem apropieta pe senzații. Emoțiile sunt senzații pe care le-am simțit recurent și după aceea s-au concretizat în ceva foarte clar ca mesaj. Uite, frica. Senzația este gol în stomac, în burtă, am extremitățile reci, nu mai prea sunt atent, sunt cumva, nu știu, speriat, adică atenția mea este nefocalizată, da? Și încep să respir superficial. Dacă e să fiu în contact, o să simt o durere aici foarte puternică, da? Asta înseamnă emoție și poate fi și durere de spate și cumva că m-am închis emoțional. Da? Asta este frică. Da? Eu ca să am ca și traducere ce s-a întâmplat, nu știu, am mers pe stradă și cineva a urlat la mine. Așa, m-a jurat. Exact toate lucrurile astea s-au întâmplat, adică nu știu, m-am dezorientat, simt gol în stomac și o durere și o sperietură și simt așa că mi-este, da? Dacă am contact cu mine, am zis, nu, mi-e frică, am înghețat, trebuie să mă scot de aici, că nebunul ăsta țipa la mine, așa era, nu știu ce. Pot să am reacții, adică pot să țip și eu la el, pot să fug, pot să îngheț, dar dacă sunt în contact cu mine, o să încep să analizez puțin, să-mi dau seama ăsta ce-i cu el. Un pic are ceva probleme emoționale și așa. Ia să o să-i vorbesc frumos și să mă scot. Dar eu deja am fost șocat. Deci eu am nevoie să mă duc într-un loc, să mă liniștesc, să mă duc la o terasă, să respir, să beau ceva, o apă, să simt că dacă atât de tare am fost șocat, s-ar putea să simt nevoia să mănânc ceva, poate unor dulce sau ceva de mâncare ca să revin, să simt un aport. Pentru că în momentul ăla, organismul fiind în șoc, e posibil să fie eliminat, în special calciu sau anumite minerale, ca să mă mențină pe mine cât de cât în stare de echilibru, magneziu poate. Deci stau și mă liniștesc, de obicei îmi trebuie, poate să-mi trebuiască și o oră, 2, 3 după un astfel de șoc, sau chiar să vorbesc cu oameni, încep, uite ce mi s-a întâmplat, m-am speriat de nu mai pot, trebuie să revin, vorbește cu mine ca să pot să am din nou atenție. Da, important e să trăiești emoția asta și să nu zici, nu s-a întâmplat nimic, să o bagi suprești cumva. Da, iar noi asta facem, de ce te-ai speriat, de ce taci, de ce nu știu ce, nu. Asta s-a întâmplat, trebuie să stau și trebuie să elimin hormonii respectivi, trebuie să stau, să mă calmez, să respir, la copii se vede asta mai mult. Da, dacă le dai un pic de spațiu, că ei funcționează mai pe frică, spui, ia respiră, ia stai un pic jos, hai să vrei un pic de apă, da, stau un pic și știu, și după aia vezi, cumva să le dai atenție și acestor emoții. E mai mult decât atenție. Le dai, adică le validezi. Atenția ta înseamnă să validezi ce se întâmplă cu ei. Nu e că ei vor atenție și că s-au speriat. Atenție în sensul să te uiți către emoția respectivă. Să-i ajuți pe ei să se uită la emoția respectivă. Da, vorbeam de adulți acum. Știi ce facem noi ca adulți? Adulți mă comport ca și cum aș comporta cu un copil. Adică mă iau în serios. Asta s-a întâmplat, e ridicol, băi, ce ați spus la tine, mare chestie. Da? Clar am efecte neurovegetative, mă ocup, mă scot din adrenalină. Ce se întâmplă când băgăm supreș? Ce se întâmplă e că se adună și la un moment dat sistemul meu se blochează sau dă pe din afară. Depinde care este mecanismul meu de apărare. Dacă mecanismul de apărare principal este să țip și să urlu, la un moment dat o să țip și să urlu aici la tramvai. Adică la copil, într-o situație în care de fapt nu e cazul și așa, o să-mi pierd capacitatea de analiză, o să-mi pierd capacitatea de reglare sau îngheț și nu mai simt nimic și ajung să fiu abuzat și victimă recurent. Sau mă apuc și rezolv probleme, deci mă bag și agresez pe ceilalți cu soluții, cu tot felul de intervenții care nu și-au sensul.
Sau încep să dezvolt diverse soluții regulatorii personale, devin detașat de nu sta afectat de nimic, da? Adică încerc să nu mai simt, sau mă apuc, mă duc în OCD, adică devin, șterg, fac, aranjez, colecționez, sau mă duc în alte modalități de autosoothing, se numesc, adică am grijă mine, beau, fumez, nu știu, mănânc zahăr cât se poate, diverse substanțe, de pildă frica, dacă o simt, mă duc și pe substanțe halucinogene și multe altele. Se asociază adicțiile cu emoțiile? Da. Ai zis că la substanțe halucinogene e frică, la alcool ce ar fi? La droguri? Tot așa, nu, că toate, deci toate, ca să pot să le las acolo, să le amorțesc, să nu iasă, sunt toate. Deci, Sunt frică, nu ceva anume. Ele sunt de fapt un complex întreg de ajutor pentru mine să pot să mă ocup de mine și să am grijă de mine. Adică am fost în pericol, nu contează cât de ridicol consider eu, cum are asta acum, am picioarele reci. Cum meu nu te interpretează, bă, dacă stai în pericolul ăsta, eu o să te pun, să te scot de aici, te duc la căldurică. Unde? Îți fac temperatura corpului, ți-o cresc eu și te bag la pat, dacă nu ești cu minte. Nivele nu ești cu minte. Adică dacă tot mă pui în pericol să, de fapt, să nu fiu bine. Mulțumesc, Chris, încă o dată. A fost partea a doua. Chiar m-am lămurit. Mulțumesc mult! Și eu mulțumesc!